Dragii mei prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune așa de început de primăvară, pentru că este multă energie în jurul nostru, plantele încep să-și desfacă moleculele și particulele și încep să ne inunde cu parfumul, cu clorofila, cu toate instrumentele lor esențiale prin care o resimțim și noi în corp că o altă viață după o iarnă începe să apară. E bine, tot timpul primăvara există mișcare, există reîntinerire, există revenire la viață și cam același proces se întâmplă și în corpul nostru, unde diferite microorganisme dinăuntru încep să-și refacă apariția, structura și ne simțim într-un mod diferit față de anotimpul iernii sau al toamnei. Ei bine, primăvara este anotimpul care cumva și în acest aliniament cu cosmosul este un anotimp de creștere și de dezvoltare și pentru noi toți este un semn de energizare, de revitalizare și de sănătate. Începem astăzi pe 4 martie la ora 21 și 2 minute, mai exact acum, împreună cu Doina, împreună cu Camelia, cu Maria, cu Daniela, cu Lucian, Corina, Denisa și alții care vor mai intra în acest live timp de aproximativ 45-50 de minute, unde vom intra în această putere a detoxifierii. Pentru că cine a încercat-o a văzut că sunt enorme beneficii în modul în care un om se simte după ce face o cură de detox, fie că este per organ sau fie că este per întreg corpul. Azi o să intrăm foarte adânc în care substanțe chimice, care aditivi, care metale grele și care alte părți ale mediului în care noi ne învârtim sunt toxice și o să venim și cu multe soluții pentru a începe un proces de detoxifiere chiar și acasă, pentru că primăvara, după cercetările pe care le fac, este cel mai bun anotimp pentru detoxifiere și reîntinerire. Pentru că, așa cum am spus acum 4-5 minute, fiecare anotimp are specificul său intern, iar primăvara este un anotimp al creșterii unor noi țesuturi în fiecare ființă, fie că este vertebrată, nevertebrată, animal, om. Ei bine, principalele lucruri pe care voi le știți probabil, dar vreau să le repun în revistă, pentru care noi astăzi avem diferite lucruri toxice pe care le aduce mediul în corpul nostru, o să trec rapid prin ele pentru că probabil le aveți deja în fundalul interior al minții dumneavoastră. Una dintre cele mai dezbătute, evident, știți că este mercurul. El se găsește mai ales în zonele industriale unde se devarsă diferite substanțe chimice, cum este mercurul și metale grele, în apă și în jurul acestor maluri, la distanță de aproximativ 50-100 de kilometri, apa este încărcată și peștii care sunt de acolo consumați nu au adică nu sunt buni de mâncat, pentru că au plumb, au cadmiu, au mercur și au alte metale grele care vin de pe urma tuturor companiilor de metalurgie și tehnologizate care lucrează în producția de fontă, de oțel din lume. Ei bine, mercurul de altfel se mai găsește, după cum bine știți, și aproape în toate vaccinurile care sunt în lume. De asemenea, un pesticid care a fost folosit și încă mai este activ în unele țări, din ceea ce știu, în România nu mai este un pesticid sau un ierbicid activ, era DDT-ul, care a fost interzis. A apărut în anii 60 în America și ulterior se-și preia cu acest erbicid prin parcuri unde oamenii de obicei merg să se plimbe sau să-și plimbe copiii sau câinii. Și câini, ca să nu se înțeleagă altceva. Și atunci toate aceste substanțe, DDT-ul de fapt este în continuare folosit pentru a dezinfecta toate mediile naturale în care oamenii au acces ca nu cumva să ia virus
pe cale orală. Ei bine, este o substanță toxică care când ajunge în corp, efectiv, după ceva timp, corpul colapsează pentru că această substanță este dăunătoare. Să spun așa, o altă substanță, dar mai întâi cred că au intrat foarte mulți oameni, îmi cer scuze, nu v-am salutat, așa că Aura, Maria, Claudia, Mariana, Angela, bună seara. Dacă sunt întrebări, vă rugăm frumos sau subiecte pe care vreți să deschid în acest live de detox, atunci sunteți bineveniți. Detoxul îl cunoașteți, îl știți ca proces de acumulare a toxinelor în corp și acum facem puțin recapitulare acestor toxine care intră ori pe cale pe hrană, prin lichide, prin praf, prin substanțe chimice care sunt în nutrienți, în mâncare și prin multe alte moduri pe care o să le aduc la suprafață imediat. Ei bine, un alt mod în care noi știm astăzi că apar toxine, deci nu-i dăm atenție, este în bisfenol. Este o substanță pe care bisfenolul sau BPA. Probabil mulți dintre voi ați cumpărat aceste sticle când vă luați, nu știu, lichide pe la serviciu sau pe la birou sau când plecați în vacanțe, care să fie fără BPA free, scrie pe sticla, care este din plastic, pentru că bisfenolul este cam în toate tipurile de ambalaje și mai ales în interiorul cutiilor de conservare. Este o substanță care efectiv fuzionează cu alimentul și noi ne încărcăm de-a lungul vieții, asta e una din cauzele pentru care astăzi oamenii trăiesc mai puțin, a faptului că nu mai există prea multe plasticuri care să îmbrace mâncarea fără BPA sau fără bisfenol. Înainte să merg mai departe, vreau să vă arăt cum arată un colon de om, unde în principal acolo stă mizeria. Materiile fecale se strâng acolo și în special bolile apar la oameni, cam 80% din bolile cunoscute apar din cauza faptului că în colon nu este curat și în loc ca materia, datorită poziției greșite de la water closet sau WC, noi astăzi nu mai mergem în natură să facem cum corpul nostru știe să facă în mod natural, când ne punem pe vine, când mergem la pădure și ne vine să facem treabă mare, sau numărul 2, cum spune Eduard, fiul meu, are fiecare astăzi un WC în casă și nu mai poate să elimine în mod corespunzător materia reziduală sau materia fecală. Ei bine, vă arăt cum arată un colon din punct de vedere anatomic, dintr-o disecție și fiți atenți așa. This is a real human large intestine, and this is oriented about how it would be in your abdominal cavity. But the large intestine, the majority of it is called the colon, except for the very beginning, this is called the cecum, and the very end is called the rectum, but the rest called the colon. Now, the job of the large intestine is to absorb the last part of water from the stool, and you'll absorb some electrolytes as well, and also store the fecal matter or the stool or the poop until you're ready to evacuate outward. Now, sometimes it can get hard and built up in this area, and we would call that constipation. And if you want to know more about constipation... Bun, în principiu, din acest motiv, foarte mulți oameni au probleme digestive, pentru că acest trup al nostru este compus din niște elemente pe care dacă nu le cunoaștem cum funcționează, vai și amar de steaua noastră. Deci am vorbit de acest bisfenol sau BPA care se găsește în toate produsele de plastic în care noi punem alimente sau lichide, care cu timpul nu face decât să aducă sau să fuzioneze cu lichidul și cu mâncarea și noi îl acumulăm ca toxină pe care după aia trebuie să o scoatem dacă vedem acest live și ceea ce urmează despre detoxifierea corpului ca fiind mama longevității și vindecării la foarte multe boli umane. O altă substanță chimică, tot din plastic, sau toate plasticele care sunt în toate ambalajele alimentare, sunt ftalații. Da? Este o familie de substanțe chimice, ftalați, așa se numesc, care au o imensă
gamă de utilizare, de la produse de consum până la produse industriale, și ftalații se găsesc în principal în toate materiile plastice, cum e PVC-ul, cum sunt materiale flexibile, cum sunt pungile care acoperă mâncarea, pungile în care stă mâncarea, în orice magazin comercial din această lume. Ei bine, acești ftalați nu pot fi excluși, pentru că foarte puțini oameni mai cumpără mâncare în recipiente de argint sau de aur sau de cupru, cum de altfel ne putem ține și mâncarea acasă. Deci dacă vreți să investiți niște bani, investiți în recipiente în care vă țineți mâncarea, care are deja particule care vă pot ajuta, și puteți să puneți brânză acolo, puteți să puneți lichidele, smântâna, nu știu, ouăle, dacă vreți să le... Depinde de ceea ce consumați, le puteți ține doar în recipiente care au productivitate în corpul nostru. Cum de altfel în trecut știți foarte bine că, sau care ați mai fost prin diferite locuri în lume, eu personal, chiar și acum când am fost săptămâna trecută în Londra, am fost la unul din muzeele cele mai frumoase din Londra, la Victoria and Albert, muzeul lor de la 1900, unde au fost în toată lumea și au strâns niște colecții impresionante, iar acești oameni, cât și familiile lor, mâncau doar din recipiente de argint și evident și de aur, pentru că particulele de acolo se duc în aliment, fuzionează cu alimentul și oamenii trăiau mai mult și trăiesc sănătoși și au forță deliberată de a putea să țină o întreagă societate în mișcare, pentru că au fost oameni care acum au statui, au muzei, au clădiri cât nu o să avem noi probabil în câteva sute de vieți. Ei bine, totuși noi astăzi, din nefericire, sau cea mai mare parte a populației lumii consumă acești bisfenoli și ftalați care se găsesc în toate produsele de plastic care ambalează sau fuzionează cu mâncarea, și nu mai vreau asta pentru voi, adică hai să ne lăsăm de asta, căutăm alte surse. Un alt mod în care oamenii aduc toxicitate în corp sunt particulele din aer, particule mai ales din orașele industriale sau particule de praf, ionii negativi care se află în orașe, și aceste mici particule evident că afectează în timp sistemul circulator, sângele, cât și plămânii, sistemul respirator. Da? Există ceea ce se numește dioxid de azot, care vine din poluarea tuturor mașinilor care încă au motoare mari sau consumă foarte mult. Acum cunoașteți de asemenea și gudronul, pe care foarte mulți oameni care îl fumează îl iau în corp. Cunoașteți că într-un oraș aglomerat, cum este de exemplu, sunt orașe din estul Europei, Istanbulul, Bucureștiul, Sofia, Kievul, toate acestea unde am fost și am verificat, există cantități enorme de praf. De exemplu, în vestul Europei sunt construite sisteme sociale care asigură undeva la 20 de tone de praf pe kilometru pătrat într-un an. Ei bine, astăzi, cel puțin Bucureștiul, acum vreo 5 ani, în 2019, 18-19, avea 400 de tone de praf pe kilometru pătrat într-un an, măsurabil. Deci să ne imaginăm cam ce poluare prin diverse surse de noxe, gudron și așa mai departe primește un om care zilnic, cum de altfel de cele mai multe ori fac și eu aproape zilnic, merg în București și mai iau de acolo o bună bucată de praf și n-am decât să învăț cum să-l scot. Și mai fac respirații, mai fac exerciții, o să facem de asemenea și în tabăra care o să vă prezint imediat și din Măgura în iunie și din Madeira în Portugalia în septembrie-octombrie și așa mai departe. Întreabă Claudia cum putem congela diferitele alimente. Se poate lua pungă de congelare sau pungă de vidare, că sunt aparate de vidat, fără BPA, da? Fără bisfenol. Un alt mod în care oamenii se mai ajung la toxine sunt acele substanțe din produsele cosmetice. Iarăși, în produsele cosmetice sau de îngrijire personală, din nou o să găsim ftalații care sunt, de fapt, noi cumpărăm un șampon. Eu n-am mai folosit șampon cam de 10-11 ani
niciun fel de șampon și toate produsele care sunt de îngrijire personală sunt în plastic. Da? Toate aceste plasticuri conțin ftalați și de asemenea și bisfenol și ele, repet din nou cum e și hrana, fuzionează cu compoziția pe care noi o punem ori pe corp, ori pe scalp, ori pe față ca creme binecuvântătoare care de fapt nu sunt deloc binecuvântătoare și în general toate aceste produse de plastic care stau lichidele pe care noi ne dăm pe afară, pe suprafață, pe piele sau le punem înăuntru, le ingerăm prin hrană, ei bine și ftalații și bisfenolii ajung în corp și de asta aș prefera să nu mai sau să ne orientăm pentru cine poate, pentru cine vrea. Mai departe vreau să vă arăt cum arată un corp care are cât de cât ficatul afectat și vă arăt imediat pe scurt. Pentru că în ficat, cu toții știm, el este cea mai mare uzină a corpului pe care, dacă nu o avem sănătoasă, cam toate celelalte sisteme din trupul nostru sacru și însămânțat cu divinitate, nu mai poate să funcționeze bine. Deci ficatul este primul lucru de care o să ne apucăm când o să intrăm în detoxul practic și o să începem cu el. The stomach is actually hiding. No, this is not the stomach. This is the small intestine. The stomach is actually that pink thing right behind the liver. It's all the way up in the upper left of your abdominal cavity, which means when you really have a stomach ache, it's going to be on that left side going towards the center. It has nothing to do with down here. If you have an ache in this region, you're experiencing intestinal pain. Bun, se confundă de foarte multe ori problemele stomacale unde sunt, dar în principal vin când ficatul nu poate să proceseze corespunzător funcțiile digestive, pentru că el sau gestionează toate funcțiile care se întâmplă în corp și ce ați văzut mai devreme este poziționarea ficatului lângă stomac, iar acestea două au o relație foarte, foarte puternică, sunt una lângă alta în plexul solar și dacă nu le îngrijim, nu o să ne fie bine. Ce vreau să vă mai arăt? Cum arată de fapt sau un mod în care putem să avem grijă de colonul nostru, vedeți acum. You have somewhere between 500 and 1,000 different species of bacteria living and residing inside of this area of your body called your colon. Now, these bacterial species do a variety of different functions, but what they eat is going to be leftover digested material that your small intestine didn't absorb into your bloodstream. So we can see the end of the small intestine here, and it's meeting up with the large intestine. And then what will happen is there's plant fibers and other types of sugars and all sorts of material that the bacteria will then break down and provide byproducts such as vitamins and even be important in immune function. In fact, we do not know what all of the different bacterial species do, and some of them we just find that if they're gone, it vastly impacts your overall health. Bun, unul din cele mai puternice din țara noastră e un scaiete. Da? Ăsta îl știți, l-ați văzut pe toate drumurile, toate locurile, marginea de drum, deal, podiș, până la intrarea în munte, este cam peste tot. Pe orice drum unde circulăm azi cu mașina prin România, îl putem vedea. Da? Se numește brusture și rădăcina, cât și floarea, sau această foarte frumoasă, e un scaiete de fapt, se pot consuma pentru detox. Este o plantă cu proprietăți amare care are de-a face cu puterea pe care această plantă o va folosi în curățarea ficatului și în curățarea sângelui. Deci pentru funcția hepatică să-l binecuvânteze Dumnezeu pentru că ne l-a dat pe aici pe meleaguri. Este ieftin, nu costă nimic să-l cumpărăm și Arctium lapa se numește în latină, este un nume foarte interesant de la Arctic. Arctium lapa sau brusturele și rădăcina și floarea sunt necesare de fapt pentru un detox sanguin și
hepatic. Dar o să mergem mai departe cu ceea ce vreau să vă spun ca să nu, pentru că mă ia valul să vă dau multe lucruri iarăși ca soluții, dar din păcate vreau să încep cu lucrurile care ne aduc la toxicitate. Da? Hai să luăm câteva întrebări. Spune Maria că aurul nostru stă la Londra, stă și la Londra și la Moscova și în multe alte locuri și acolo a fost dus. Când au fost romanii, acum 1900 de ani și-au luat aurul dacilor, au construit ulterior mare parte din Roma cu aurul daci. Însuși împăratul Traian, am citit povestea din nou acum 14 zile la Roma, și am găsit multe alte lucruri care mi-au fost foarte benefice în cercetările mele să văd cum aurul acela a ajuns pe mâna romanilor. Însuși Traian plătea în bucăți, da? Deci cu mâinile așa, pentru fiecare muncitor care urma să construiască cam ce vedem noi astăzi în Roma, Coloseum și toate celelalte mari edificii romane. Cum scoate metalele grele din corp? Întreabă Natalia. Despre asta avem de făcut aceste evenimente, deci o să fie astăzi live-ul, după care avem un webinar și masterclass. Deci Natalia, fii pe fază că o să afli tot ceea ce se poate afla într-o decurs de 4 zile de luni, 4 azi, 11 martie, 18 martie și 25 martie de la 21, toate acestea. Ca să fac prima introducere, vreau să-ți arăt faptul că în următoarea zi de luni, pe 11 ale lunii martie, deci o să ai, dacă vrei, Natalia cât și ceilalți, avem acces la un webinar gratuit unde o să venim cu multe lucruri pentru ceea ce înseamnă vindecarea bolilor umane în urma unui proces de detoxifiere și oameni care vor să intre, am tocmai lăsat pe chat, pe YouTube chat linkul și se pot înregistra gratuit. 11 martie, ora 21, va ține o oră și vei primi în e-mail cât și pe telefon accesul, pentru că aici o să facem tehnici de rejuvenare pentru corp încât să obținem o nouă vitalitate. Cei care au mai participat deja știu cam care este formatul, avem foarte multe lucruri științifice și videouri pertinente cu ceea ce înseamnă procesul de detoxifiere, cât și cu alte soluții benefice. Ce o să remediem? Stările de oboseală, durerile de cap, lipsa de energie, tulburările de somn, tulburări de digestie, cât și alte probleme, stările de depresie, atacuri de panică și anxietate, apariția coșurilor și transpirație. Evident, și multe alte beneficii apar după ce un proces natural de detox este în ființa umană. Și de asta vă invit să ne eliberăm de toxine grele, de metale grele, de pesticide, de grăsime inertă, de alcool, psihedelice sau substanțe pe care corpul nu le folosește. Deci în 6 zile și 22 de ore o să începem. Așadar, pentru cei care în această sau văd acest live acum, mergem mai departe ca să... Sau mai era o întrebare? Da. Ce produse folosesc pentru păr și corp? Am foarte multe lucruri, dar nu e timpul acum să le scot pe toate la suprafață. Analize, nu recomand să faceți analize, vă recomand să vă utilizați bunul simț de a vă verifica energia mentală, cât de mult poate crea și reține creierul sau memora creierul, energia emoțională cât de mult pot dărui și energia fizică cât de mult pot face, câte scări pot urca, cât de mult poți muncesc într-o zi fizic și așa mai departe. Acestea sunt niște analize pertinente pe care oamenii milioane de ani le-au avut. Georgiana, bună seara, Natalia, Maria, bună seara și cine a mai intrat. Așadar, astăzi o să mergem mai departe cu aditivii alimentari pe care îi găsim, din păcate, în conservanți, în coloranți, în emulgatori, pentru că sunt foarte mulți, și alți aditivi care cumva îmbunătățesc aspectul hranei din magazine și prelungesc, pe de altă parte, durata de viață a tuturor produselor alimentare. Nu mai există decât pe la produsele bio, dar bio înseamnă că nu sunt stropite în timpul procesului de facere, care e legat de pământ sau de copac,
dar sunt de cel mai multe ori stropite după, ceea ce nu se spune, dar o să demonstrez asta în webinarul de pe 11 martie, de ce, cum și în ce mod se face. Deci acești conservanți, coloranți, emulgatori și alți aditivi, ei sunt de fapt niște benzoați, niște sulfuri, niște coloranți artificial, niște euri pe care le vedeți când cumpărați o zacuscă din magazin. Ei bine, toate aceste elemente chimice ajung în corp. Ei bine, o să spunem, dar nu e nimic, este ok. Și o să spun, da, e ok pentru o săptămână sau pentru o lună. Hai să spun mai, pe 6 luni sau pe un an, ok. Deci suntem ok dacă mâncăm un an. Dar mâncăm 3 ani, mâncăm 5 ani, mâncăm 15, mâncăm 25 de ani cam aceleași lucruri, pentru că nu sunt alte surse. Ei bine, și bisfenoli, și ftalații, și coloranții, și emulgatorii, și conservanții, și aditivii, și acești benzoați, sulfuri, colorați artificial și alte euri ajung aici. În trupul în care se lășluiește acțiunea, licărirea nemărginirii sale lui Dumnezeu și noi îl distrugem. Sau nu suntem atenți, îl faultăm. Și după aia când ajungem la diferite probleme fizice, ne întrebăm ce n-am făcut bine. Care a fost problema? Ei bine, ar fi bine să nu mai mergem pe aici, da? Deci să nu mai mergem pe aici și să nu mai mergem nici pe aici, pentru că nu e un loc bun. Totuși putem să mai punem niște fructe în apă, fructe dacă găsim naturale, mere, pere, prune, tot ce vedeți, sau legume cultivate, le țineți în apă, beți apa, după aia se mănâncă legumele, apa se încarcă și de asemenea veți beneficia foarte mult de aceste lucruri. Deci pentru cine vrea să facă aceste lucruri, sunt extrem de simple încât să bea apă încărcată molecular și să și consume fructele care s-au hidratat corespunzător după. Acum, pe de altă parte, ce mai găsim în shop-uri, în magazine? Deci ce mai găsim? Mai găsim așa. Georgiana, felicitări pentru faptul că ai devenit un căutător, bravo ție. Mai găsim îndulcitori artificiali, adică cu toții știm ce sunt, cam peste tot. Adică chiar dacă sunt foarte multe produse ambalate așa carbogazoase, chiar și roșiatice, care le cunoașteți cu toții, scrie zero sugar, fără zahăr. Dar înăuntru de fapt are un alt component care se numește aspartam. Sau altele au zaharină, sau altele au sucraloză. Toate acestea sunt îndulcitori artificiali mult mai puternici decât zahărul. Atât în gust cât și în toxicitate. Evident, sunt, cred că undeva la 50-60 de îndulcitori artificiali recunoscuți ca fiind utilizați în băuturile fără zahăr. Care sunt unele dintre ele, care nu mai rețin numele acum, au până la 400 de ori aceeași cantitate, ca și cum dacă pui un gram de zahăr și un gram de această substanță ca îndulcitor artificial, de 400 de ori mai intens se simte zahărul. Ei bine, acești îndulcitori artificiale ajung în trupul nostru sacru și după aia, de fapt, beneficiem de o lipsă scăzută de energie și apare incompatibilitatea cu gândurile divine, apare incompatibilitatea cu trăirea de iubire, apare incompatibilitatea cu dorința de manifestare fizică. Nu mai avem cu ce, pentru că trupul este toxic și încărcat de toxine. Așadar, Ioana, bună seara, Aurelia, bună seara. Un alt mod prin care ne încărcăm, din păcate, cu aceste toxine pentru care o să facem detoxifierea și o să o începem, sunt în cam toate erbicidele și pesticidele folosite în toată agricultura de astăzi. Deci nu prea mai există locuri pe planetă care să crească organic sfecla, cartoful, morcovul. Țelina, păstărnacul, mărarul, nu prea mai există. Sunt foarte rare. Doar astea sălbatice. În rest, tot ceea ce este pământ care este administrat de diferite societăți, deci așa că omul acasă mai poate să facă, dar astea sunt cazuri, să spun, 5% din terenul agrabil mai este. În rest, cred că 95% este fertilizat.
cu diferite pesticide și erbicide. Acestea sunt niște substanțe chimice care în agricultură sunt folosite ca să protejeze culturile și sunt împotriva, evident că asta este, ne spune nouă, este împotriva dăunătorilor și buruienilor care pot crește încât cultura să nu fie afectată. Ce să facem și noi? Că nu prea mai avem de unde să luăm. Deci o bucată de pământ e greu să o creștem noi, că nu avem timp. De asta, hai să ne mai gândim la niște soluții, că sigur o să găsim. Iarăși, animale care, evident că e nevoie din când în când să le mai și consumăm pe acestea, că totuși sunt un regn, că fiecare gram de carne are peste 1 miliard de celule noi, ceea ce înseamnă o viață care dă energie corpului nostru. Sunt foarte multe antibiotice în creșterea animalelor. Și aceste antibiotice se folosesc în creșterea animalelor și ele sunt cu scopul de a preveni infecțiile sau bolile la animale, dar ele ajung în ficat, în țesuturi, în mușchi, în sânge, sângele fiind peste tot la porc, la vacă, evident că o se transfere și în carnea pe care noi o avem. De asta, de exemplu, în lumea iudaică, se mănâncă fără sângele acela, pentru că este scos sângele, probabil și pentru că se numește kasher. Știți, probabil și pentru că se cunoaște faptul în lume că există totuși în sânge, care este peste tot în carne, antibiotice, pesticide și erbicide pe care animalul le-a luat din zona în care a mâncat. Iarăși, cum se mai numește asta? Sindromul restaurantului chinezesc. L-am avut și eu câțiva ani. Habar n-aveam atunci. Cred că aveam vreo 21-22 de ani și eram ignorant în aceste lucruri. Nu mă ocupam cu lucrurile esențiale pentru viață, mă ocupam cu altele. De tot acest sindrom al restaurantului chinezesc se numește glutamatul sau monoglutamatul de sodiu sau glutamatul monosodic, îi zice ca substanță. Adică ați auzit de el, GMO sau MSG, o să-l găsiți în diferite locuri în lume. Ei bine, este un acid de fapt glutamic, e o sare a acidului glutamic pe care un fel de aminoacid non-esențial care se pune în cam toate mâncărurile asiatice. Este o aromă de gust, este un fel de enhancer, de optimizator a industriei alimentare, pentru că îi dă o aromă. Dacă luăm un pahar, da, care îi pun apă și încă un pahar de apă și adaug aici 2 grame de mentă, 2 grame de mentă într-unul, dar într-unul o să pun 2 picături de monoglutamat de sodiu. Ei bine, cel în care am pus monoglutamatul de sodiu va fi cam de 8-9 ori mai intens ca gust de la mente, pentru că îi potențiază aroma mentei și o să zic, wow, ce puternică e menta asta, ce bine mă simt, ce fericit sunt, dar înăuntru sunt mai bolnav. Și ar fi bine să nu facem treaba asta. Stevia și xilitolul, Laura, eu din partea mea le evit cu succes tot timpul când reușesc. Mariana, și eu te salut și îți mulțumesc că ești aici. Gelul de aloe vera este bun pentru detox? Da, Elena, și îți mulțumesc foarte mult. Intrăm imediat în partea de substanțe, de alimente. Mai vreau să adaug faptul că acest glutamat monosodic sau monoglutamatul de sodiu, cum este cunoscut în mâncărurile asiatice în special, și dacă mergeți la restaurante, căutați să întrebați bucătarul sau chelnerii în tot ce înseamnă mâncare asiatică să nu pună acest aditiv, care se găsește și în sosul de soia, se găsește în cam toate spice-urile pe care ei le pun acolo. Da, deci în special în restaurantele de bucătărie orientală asiatică. Vietnam, India, China, Japonia știu că l-au scos, este interzis în Japonia și bravo lor. Deci ca să nu luați aceste substanțe, pentru că ele, cum am avut și eu de altfel când luam aceste alimente de la restaurantele chinezesc, sindromul restaurantului chinezești, așa se numește monoglutamatul de sodiu, aveam simptome care îmi dădeau greață, dureri de cap, senzație de oboseală și nu mă simțeam bine după ce mâncam de acolo și le-am oprit. Deci, de exemplu, cei care mai mănâncă urechi, le plac urechile de, nu știu, de la
China. Restaurante care folosesc acest gen au monoglutamat de sodiu. Untul de Geia, eu nu-l folosesc, Aurelia, folosesc untură de rață, de mangaliță și untură de porc. Deci sunt 3 feluri de untură pe care le folosesc, pentru că tu probabil îl folosești că ești vegetariană, zic că e o variantă mai bună decât untul pasteurizat, care îl găsești la magazin. Deci are o notă în plus. Bun, un alt lucru care este toxic în mediu sunt niște hormoni care se bagă în animale, estrogenul și progesteronul, care sunt utilizați pentru creșterea animalelor ca ele să crească. Ați văzut, un pui în mod normal crește în 8-7 luni, da? 6-7 luni. Se face găină cocoș, dar un animal, adică o găină cocoș care are estrogen și progesteron crește într-o lună. Cum? Adică îi potențează de 5-6 ori așa de repede? Să ajung la maturitate așa de repede? Adică nu are sens să... Și vedeți, pentru că atârnă la galantar, la kilogram, că e umflat. Și cu toții știm lucrurile astea, adică sunt cei mai utilizați 2 hormoni de creștere care nu fac decât să strice în timp trupul nostru, dacă le consumăm ca carne din comerț. Acum, de evitat, dacă reușiți, tot ce înseamnă supe instant, din avion, de la magazin, de la restaurante, orice mai găsiți, de exemplu, oamenii sunt însclăvăgiți în Orient, mai ales în China, prin aceste supe instant. Le pun niște apă caldă, se activează, alea sunt pline de euri și de îndulcitori și de arome artificiale. Gustul e bun, dar e toxic. Iarăși condimente care sunt foarte gata făcute, preparate și le luăm așa într-un fel de ulei și le punem în mâncare. Iarăși au substanțe chimice pentru că este aliment deja procesat. Tot ce mai cumpărăm de, baze pentru paste, ca sosurile, ketchup-urile, muștarul din comerț, toate acestea au substanțe chimice în ele. Și acesta evident că au și monoglutamat de sodiu. Monoglutamatul de sodiu, cum am spus, se mai găsește și în snacks-uri, se găsește și în chipsuri, batoane de cereale foarte multe, produse de tip fast food sunt și acolo. De asemenea, se găsește și în carnea prăjită pe care noi o luăm din diferite fast food-uri. Dacă mergem și luăm fast food-uri de diferite branduri, are pentru gust acest potențiator de aromă, monoglutamatul de sodiu, care este toxic și un produs, din păcate, cancerigen. Ce paste să folosim? Uite, dacă vii în tabără o să facem paste, o să fac o demonstrație cum se fac pastele, cum le făceau și italieni și mulți oameni în trecut. Hai să vă arăt, pentru că astăzi am definitivat în sfârșit situația, deci pentru cine este să spun așa, pregătit sau are cât de cât puțină dorință, în acest link pe care vi-l las acum veți găsi, vi-l las în chat, mai multe date pentru tabăra care o să fie în 6-9 iunie. O să avem peste 100 de biohacks. Biohacks înseamnă un proces de mai multe acțiuni care determină longevitatea, sănătatea, întinerirea, rejuvenarea organelor vitale, slăbirea și detoxifierea. Deci sunt mai multe discipline pe care o să le integrăm 6-9 iunie, 3 nopți, 4 zile la Măgura și va fi evenimentul anului pentru întinerire. Un eveniment similar va fi în Madeira, o să anunț și pe acela, dar acesta este în 3 luni de acum și vom face o transformare a corpului umenesc în 4 zile. Veți vedea în aceste filme că spun mai multe lucruri. Ce o să facem? O să facem și exerciții, alimente, moduri, videouri foarte multe științifice despre ceea ce înseamnă sănătatea, substanțe lichide și nutriție adecvată, plus foarte multe suplimente care ne ajută să fim sănătoși, suplimente care ne potențează energia și vitalitatea. Acum vreau să fac această întinerire posibilă, după cum bine știți am început și un proiect 120years.life și o să vă spun mai multe despre el în curând. Până atunci, aici aveți practicile pe care o să le facem și puteți să le citiți pe link-ul pe care vi l-am lăsat adineauri în
YouTube Chat. Aici este un film despre ce am făcut anul trecut, de fapt, și îl puteți viziona de asemenea. Aici sunt exercițiile și practicile pentru tabără. Pe lângă partea de detox o să facem și multe exerciții ca să pregătim mindset-ul să ducă. Elena, da, au fost, inclusiv mama mea, care are 77, a fost în tabără de 2 ori. Ea și-a dorit să vină. Deci eu nu i-am spus nimic, ea și-a dorit să vină, a venit și au fost și alte doamne care aveau 72-73 de ani, deci da. Tabăra se rezumă la 14 participanți, momentan sunt doar 10 locuri disponibile, restul sunt înscriși și vei avea suplimente lichide all inclusiv pe toată durata taberei, plus vei mai citi și vei mai vedea ceea ce se întâmplă aici. Este și o condiție pe care o am pentru cei care totuși mai au diverse probleme, să le citească aici și să le vadă. Aici este desfășurătorul, pe fiecare zi în parte ceea ce o să facem și vă puteți uita. Sunt mai multe lucruri pe care o să le integrăm, plus costul de participare, plus dacă vii cu partener este reducere. În 93 de zile și 16 ore îi dăm bătaie. Se poate plăti și în rate, se poate plăti și în transfer bancar sau depunere. Ei bine, aici este locația, vedeți pozele și mai departe aveți alte, dacă mai sunt alte răspunsuri, mă puteți contacta. Acum vreau să mă întorc la detox, pentru că sunt multe elemente necesare pe care vreau să le discutăm cât mai avem timp, cam 10 minute. Unul dintre ele este așa. Dar hai să vă spun un film, ce spuneți, uite, un film de 4 minute, că cred că o să vă placă și după aia vă spun niște lucruri interesante. Hai să pun filmul acesta. Should I do a cleanse? I hear people asking this question a lot. If you're hoping it will remove toxins from your body, that's just not going to happen. Detoxes and cleanses are very popular. They come in many forms, from charcoal-infused lemonades to detox teas, and they often have a hefty price tag. The idea of cleansing isn't anything new. It's been around for thousands of years. For centuries, medicine and religion were deeply intertwined, and there was a lot of focus on ridding the body of impurities and sickness related to bad or imbalanced humors. Bloodletting, purging, fasting, they were all well-regarded treatments. Today, the wellness industry has picked up on our desire to rid ourselves of things. They've taken the word detox, the medical treatment for people with drug and alcohol addictions, and used it to apply to market cleanses. They make it sound like pouring liquid cleaner down plumbing, getting rid of all the dirty stuff. But the reason that sounds right to us is it's rooted in a lack of understanding of how our liver works. The liver is located in our upper right abdomen. It's somewhere around half the size of a football, an American football, and weighs 3 pounds. It does many jobs that keep our bodies running. From assisting the immune system, to creating proteins for blood clotting, to sending out the cholesterol we need to produce hormones. The liver is also our key organ for dealing with harmful substances. You can think of it almost like a factory. It takes nutrients from substances that we consume, food, drinks, medicines, breaks them down so they can either be packaged in a way that's usable, like cholesterol and protein, for instance, or removed as waste in the bile or via the kidneys, usually in the form of urine. Let's look at what happens when the liver encounters some specific substances. What about alcohol? That's a substance that's fine in small or moderate amounts, but it becomes poisonous in excess. When we drink, alcohol passes through our liver and the liver breaks it down in 3 steps. First, enzymes convert the alcohol to acetaldehyde, a substance that can damage cells over time. But acetaldehyde is quickly converted into acetate, a much more stable intermediate, before it breaks down into carbon dioxide and water. These are components our body can handle. Now let's look at a popular cleanse, cayenne pepper lemon juice drink, to help your liver flush toxins. You drink it, it gets digested, nutrients get absorbed in the blood and arrive at the liver. The liver processes these nutrients the same way it processes everything else. It packages whatever's useful that came from the lemon and the pepper and disseminates it throughout the body. Whatever it can't use becomes waste. There's nothing particularly magical about mixing cayenne and lemon. Doing a cleanse doesn't
clean the pipes, and it doesn't make your liver work any better or faster. At best, you might lose a few pounds on a cleanse because you aren't eating much. At worst, you could go into starvation mode. You could throw off your electrolyte balance, not to mention disrupt your intestinal flora and bowel function. Clearly, having a healthy liver is extremely important. The best things you can do: don't smoke, eat a balanced diet, exercise regularly, and get lots of sleep. But there are some more liver-specific things to do. Don't consume too much alcohol, as it can cause a variety of problems over time, from fatty liver disease to cirrhosis of the liver to liver cancer. Read the warning labels on medications, as some can damage your liver when you don't take them as directed. You've probably heard about hepatitis, which can be caused by a viral infection of the liver that can be very serious. Get the vaccine for hepatitis B if you haven't already. And if you're an adult who hasn't been screened for hepatitis C, consider talking to your doctor about testing options, as too many people don't realize they have it. Finally, be careful with supplements and herbs, particularly anything marketed as bodybuilding or a weight loss supplement, as these are not nearly as well regulated as you would think. 20% of liver injury due to medication in the United States is actually caused by these kinds of supplements. So talk to your doctor before you start them. So many things are sold to us as self-care, and cleanses are no exception. But I believe the best self-care is just... Bun, cred că e suficient, pentru că vreau mai mult să vă spun și despre, adică a spus doamna ceea ce a avut în esența acestui film și vreau să vă aduc câteva elemente pe care le putem folosi. Știți foarte bine că noi noaptea, practic, acumulăm ceea ce se numește pe limbă niște toxine, pentru că prin respirație se ridică toxinele prin fluxul respirator și se depun prin gură, în special pe limbă. Și dimineața, în multe tradiții, se folosește curățarea limbii. Și asta poate să fie un element care se naște în proces de detoxifiere. Mai departe, dacă facem dimineața ulei de cocos de mestecat în gură circa 10 minute, după aia se scoate afară, se scuipă, o să ajute foarte mult dantura. Dacă folosim ulei de rapiță, eu folosesc un de lemn și ulei de cocos din când în când și îmi curăț dantura și gura, pentru ca să nu las toxine să ajungă din nou în tractul digestiv. Un lucru pe care aș dori așa să-l pun la bătaie pentru voi este că mai întâi e nevoie, și o să discutăm despre chestia asta mai mult în viitorul foarte apropiat, că avem de curățat diverse programe din mintea noastră și după aia să ne ocupăm de detoxul emoțional și după aia de cel fizic, pentru că foarte mulți oameni se apucă să ia aceste lucruri, se apucă de detox fizic, fără să se ocupe de detoxul minților, care funcționează pe niște programe care nu îi fac bine omului. Chiar dacă noi avem dorința să ne detoxifiem, dar încă mai avem mâhnire, iritare, gelozie și frustrare, ficatul devine atozic și omul se îmbolnăvește. Ei bine, e nevoie și de o gestionare și după aia de detoxifiere, așa cum am spus, a gândurilor nefolositoare, a emoțiilor negative și mai ales a iluziilor care se întâmplă să le avem despre faptul că lucrurile trebuie să fie cum ne imaginăm noi că sunt, care de fapt sunt niște absurdități mentale care vin din mai multe probleme pe care noi înșine le depistăm dacă trăim foarte mult în iluzia că trebuie să fie așa cum vrem noi. Ei bine, poate fi așa cum vrem noi, dar nu tot timpul, pentru că sunt și alți factori la care noi suntem conectați și luăm și influențele exterioare și dacă le luăm în calcul o să ne fie bine, dacă nu le luăm în calcul și suntem egoiști, nu o să ne fie bine. Așadar, toată această deprogramare, cum spune și Liliana acum, este necesară ca să reușim să luăm ceea ce se numește un mic aur pentru corp. Semințele de in râșnite au acid linoleic,
esențial pentru detoxifiere și hrană celulară. Este un aliment care o să-l introducem foarte des în tabere și o să punem și multe alte lucruri, inclusiv acest oțet de mere cu cultură, care de asemenea ajută și procesele de slăbire, de curățare, cât și de detoxifiere, mai ales cei care iau foarte multe medicamente sau abuzează de diverse substanțe care sunt pe piață. La noi în România există mai ales iarna, deci până prin februarie, martie, chiar și acum mai sunt, apar prin octombrie, noiembrie, apar măceșele. Bogate foarte mult în vitamina C, ele o să sprijine foarte mult sistemul imunitar dacă le ții în apă. Eu le țin cam 2, 3, 4 și o săptămână le-am ținut în apă și după aia beau apa. Și din când în când mă spăl pe cap cu acea apă, că întreba mai devreme Claudia ce fac cu ea. Mă spăl pe cap uneori cu apa de la urzică, cu diferite ceaiuri pe care le încălzesc, cu apa de la măceșe, cu apa de la alte plante pe care încă le avem în România din belșug. Un alt aliment pentru detox sunt anghinarele, care are iarăși o îmbunătățire a efectului hepatic, a detoxifierii ficatului, și o puteți găsi în diferite farmacii, plafar și asemenea. Este foarte, foarte bună pentru detox. Un alt lucru pe care am putea să mai folosim este acea Taraxacum officinale sau păpădia. Da? Este un aliment esențial pentru că are proprietăți diuretice și o să ajute și rădăcina cu pământ pe ea, nu fără pământ pe ea, deci nu se spală. De pământ este anticancerigenă și antibacteriană, și după aia tulpina și după aia floarea. Deci toate componentele fizice ale unei păpădii sunt de utilizat în procesele de vindecare. Și repet, foarte mulți oameni care au rădăcină de păpădie, dacă o iau cu pământ, pentru că în jurul acelor sunt niște bacterii în pământul acela, oamenii de fapt iau antibiotic natural scuipat de mucegai și își refac condiția vieții repede. A întrebat mai devreme cineva de aloe vera. Ea are proprietăți antiinflamatoare. Eu, de exemplu, când merg în Madeira, o atârn de o funie și dimineața iau din castron gelul ei și este un extraordinar element pentru procesele digestive. Da? Dacă vrei așa să folosești, poți să pui 2 linguri de aloe vera cu 2 linguri de lămâie, 2 linguri de miere, faci cantitate 1:1 și poți să le iei zilnic. Un alt mod prin care mai fac este iau 2 linguri de aloe vera, zeama de la o lămâie și niște piper, le amestec la un pahar jumate de apă sau jumătate de kil de apă la blender și beau. Pentru că aloe vera funcționează foarte mult în prevenirea deshidratării, pentru că deshidratarea poate provoca foarte des în corp acumulări toxice și rămân blocate toxine pe țesuri pentru că nu sunt luate sau mutate de acolo. Și dacă o să avem acces sau aveți acces la aloe vera, vă puteți crește și acasă, este esențială. Claudia, da, poți să mănânci păpădie cu totul, eu o iau, deci din pământ. Acum când vine primăvara, o să apară cu miliardele. Dar oamenii în continuare se duc și plătesc medicamente chimice care sunt făcute într-un laborator ca să ascundă diverse coduri chimice ca să ascundă durerea, și nu este cel mai bun lucru pentru noi. Mintea omului începe să nu mai funcționeze bine când creierul are părți fizice denaturate și omul nu mai poate să rețină, nu mai poate să gândească, nu mai poate să creeze, are stări depresive, anxioase și se teme și de o muscă care îi cântă frumos o melodie. Așa că nu aș vrea să vă petreceți timpul cu asemenea lucruri chimice sau toxice pe care le-am prezentat astăzi, ci vreau să petreceți timpul cu lucruri esențiale. Un alt mod ușor pe care probabil îl știți este acel ghimbir cu lămâie. Le puteți fierbe într-un ceai, decât să nu le puneți în procesul de fierbere, decât să le încălziți la foc mediu mai mult timp, pentru că ghimbirul are proprietăți antiinflamatoare și antioxidante și este un excelent instrument pentru detox. De asemenea, că acum vine iarăși primăvara sau a venit deja, puteți folosi ceea ce se numește urzică,
atât apa de la ea, cât și planta, apa ori intern, ori extern, pe piele, pe scalp, pe față. O să facem și lucrurile astea în tabără, o să avem foarte, foarte multe lucruri și așa secrete sau tips and tricks, biohacks, cum le spun mai nou, și le punem acolo. Urzica are foarte, foarte multe proprietăți de detox pentru că ajută la eliminarea toxinelor care sunt acumulate pe artere, pe vene, pe aortă, în țesuturi, în mușchi, cam peste tot, dacă facem o cură bună de urzică. Un alt element care îl puteți găsi iarăși disponibil peste tot este scorțișoara. În Sri Lanka, când am fost acum în 2018, acum 6 ani, am văzut în 2019, am fost într-o livadă enormă de scorțișoară sălbatică. Da, ne-a aranjat cineva să mergem acolo și pentru că au fost portughezi la 1860, 2/3 din toată Sri Lanka care avea scorțișoară au fost tăiate și s-a plantat un alt arbore care nu mai este la fel de curat. Deci până nici scorțișoara de Ceylon sau Sri Lanka nu mai este ceea ce a fost, pentru că astăzi sunt foarte ușor de hibridizat pomii de scorțișoară și cam tot ceea ce găsim în comerț este fals sau artificial. De scorțișoara, dacă găsiți de Ceylon, vedeți din ce sursă o luați și sper să găsiți ceea ce trebuie, pentru că este un element esențial în procesele de detox. Așa că cine vrea să înceapă cu lucrurile astea, o să aveți destul. Deci ca să nu ajungeți la a face acest țesut visceral între organe sau subcutanat sub piele, aș vrea să vă feriți cât mai mult de tot ceea ce am vorbit astăzi, pentru că se acumulează toxine, grăsime inertă, mor celulele și aceasta se numește grăsime inertă, țesut gras, adipos sau mort. Și nu îmi doresc să fiți în acest cadru. Așa că pentru cine vrea mai mult, îl invit din nou în acest webinar pe care vreau să vi las acum din nou și să aveți linkul în chat, iar pentru cine dorește să vină și la masterclass, o să fie de asemenea și un masterclass între 18 și 25 martie. Și vă pot lăsa de asemenea linkul aici pentru cei care vor să înscrie, pentru că acolo o să discutăm lucruri foarte, foarte interesante și utile pentru un om care vrea să învețe, să-și ajute aproapele, cât și pe el însuși. Deci aici este expus masterclass-ul și puteți să vă înscrieți sau să accesați linkul pe care vi l-am pus în YouTube. Ei bine, mai departe, vreau să vă mai spun un lucru și cu asta cred că o să încheiem în seara asta, că vreau să vă mai spun niște lucruri interesante. Ați auzit probabil de un om mare, un om remarcabil al României care se numește Valeriu Popa. Dânsul a fost un bioenergoterapeut și oamenii apropiați de el și Adrian Cranta, care este un om special și prieten foarte bun cu mine, cât și Ovidiu Harbădă, iarăși un om esențial care locuiește undeva la munte. Amândoi au stat foarte mult lângă Valeriu Popa și au învățat lucruri esențiale pentru viața umană. El recomanda foarte mult sucul la blender de țelină și sfeclă roșie, jumătate de porție cu jumătate de porție de morcovi. Deci ori amesteca doar sfecla cu morcovi, jumătate cu jumătate, cantitate 1:1, ori punea doar țelină și apă. Deci aceste două rețete, Valeriu Popa a ajutat, bănuiesc că peste câteva mii sau dacă nu cumva zeci de mii de oameni cu ele. Era o rețetă foarte simplă, atunci legumele încă nu erau, rădăcinoasele nu erau încă ierbicizate și pesticizate și avea un foarte mare aport la sănătate și la vindecare. Valeriu Popa susținea că energia și alimentația sunt necesare împreună. Energia, adică locul în care ne încărcăm, evlavia în care trăim, emoția pe care o generăm, mintea cu gândurile ei spre preanalturi,
cât și alimentația, acestea două trebuie să fuzioneze și din acest motiv omul a fost esențial pentru cultura românilor și a lăsat într-adevăr ceva de valoare României. Eu astăzi am învățat foarte multe de la Valeriu Popa prin acești doi oameni și prin Adrian Cranta și prin Ovidiu Harbădă, cât și de la multe alte investigații personale pe care le expun. Și un lucru pe care mi-l aduc aminte, într-unul din videourile sale, al lui Valeriu Popa, pe care le găsiți și online, știu că spunea de apa de la sfecla roșie, ceea ce astăzi probabil știm cu toții. Apa de la sfecla roșie, cea care încălzim sfecla, putem spune în 2 sfecle la 1 kg de apă și apa aceea se face roșie, adică după aia urina devine și ea roșie și este un elixir pentru problemele respiratorii, pentru problemele la plămâni, dar în general pentru tot corpul. Este un aliment esențial pentru condiția vieții umane. Iarna găsiți sfeclă roșie peste tot, deci nu avem de ce să ne plângem de treaba asta și pentru cine vrea să încerce, vă invit și vă provoc ca pentru 2 săptămâni, 14 zile, uite, până pe 18 martie, când începe masterclass-ul, puteți să verificați zilnic, să vă faceți 1 kg de apă cu 2 sfecle, deci mai aveți 13 zile. Deci o să beți 13 kg de apă de la 26 de sfecle și veți avea niște beneficii. Și atunci o să le discutăm, o să fac o să aleg premianții, să vedem cine poate, cine reușește. Detox emoțional, spune Elena, unde să găsesc? În ceea ce dai, nu în ceea ce iei. Detoxul se face prin dăruire, nu prin primire, așa că îți aparține. Dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru și pentru întrebările și curiozitățile și participarea pe care ați avut-o în această zi, în această seară. Îmi doresc foarte, foarte mult să nu credeți nimic din aceste lucruri și să le verificați pentru propria dumneavoastră viață, practică și desăvârșire. Aceste lucruri sunt simple informații care nu au folosință medicală, ele sunt doar informative și eu, din punct de vedere al psihologului și al sociologului și al hipnoterapeutului și al trainerului, vorbesc dintr-o calitate de cercetător, nu am diplomă de doctor și nu am diplomă de dietetician sau nutriționist, ci mă ocup cu investigarea la fața locului, nu din cărți, nu din studiile altora, ci în lumea largă în care am prilejul să merg destul de des. De acolo învăț, de la oameni, de la ce merge și ce nu merge, din toate colțurile lumii, peste 63 de țări unde am fost, toate m-au învățat lucruri pe care le expun doar acelora care sunt pregătiți să-și cultive bunul simț și iubirea de propria existență pe care au primit-o de la însăși nemărginirea sa, Dumnezeu. Dragi prieteni, ne apucăm de detox, deci avem 11 martie și după aia 18 martie și 25 martie și în final vă mai aduc la cunoștință că mai sunt 2 lucruri. Avem un canal de Telegram, Misiune Spațială, găsiți pe Telegram, unde o să fie niște lucruri foarte interesante pentru cei care vor videouri, mai ales cărți și documente foarte bune pentru oamenii care își doresc să trăiască bine, să aibă și procese naturale de viață și sunt multe informații pe acest canal dacă intrați pe el. De asemenea, un ultim lucru este că avem această tabără pe care vă las în premieră astăzi pentru voi, care va fi între 9 și 6 iunie la Măgura, în România. Acolo vom avea, deci peste 3 luni și 3 zile începem, o să facem 100 de biohacks pentru corpul omenesc. Va fi evenimentul anului pentru întinerire și detoxifiere și sănătate, plus multe exerciții de disciplină interioară. Toate aceste lucruri o să le punem în 3 nopți, 4 zile. Cei care au mai fost au văzut cam ceea ce facem, dar acum o să aducem alte lucruri în plus, ceea ce ține de, mai ales de procese de întinerire, detoxifiere, sănătate, slăbire și longevitate. Aveți niște videouri aici pe care le puteți vedea să aflați mai multe lucruri. Aici sunt practicile și de asemenea ce am făcut anii trecuți, plus
exercițiile din tabără le puteți citi pe fiecare în parte ca să vedeți ce o să facem pe lângă partea de substanțe, suplimente lichide pe care le găsiți scrise aici. De asemenea, o să primească participanții și cartea cu lucruri practice, care nu este publicată, este un carte cu circuit închis, și alte practici pe care le mai facem. Aici sunt pe zile orarul și puteți de asemenea să vă înscrieți, pentru că momentan sunt 10 locuri libere, sunt doar 14 participanți care vor veni. Plata se poate și în rate și de asemenea se poate face și prin depunere, aveți detalii aici. Dragi prieteni, cam astea au fost lucrurile pentru voi. Eu vă mulțumesc mult pentru interesul vostru și căutările pe care le aveți. Nu vă opriți niciodată din ele și să reușiți să vă curățați corpul, pentru că după aia toate procesele de memorie, de creativitate, de energie, de prietenie cu ceilalți, de deschidere către oportunitățile vieții va fi un nou început, va fi o nouă viață care va apărea după ce trupul este detașat de acest bagaj inert care este bagajul toxic. Așadar, ne vedem cu o parte dintre voi pe 11 martie la webinarul gratuit pentru care aveți link mai sus. Dragi prieteni, la revedere și rămâneți cu inima deschisă și cu multă muncă în interior. Pa, pa! Noapte bună!